fraților, suntem aici astăzi alături de Alin. Salut, ești tu, Alin? Salutare! Astăzi vom face un fel de Survivor România pe Standoff 2. Pe ce mapă vrei să facem? Hai să începem cu Sandstone-ul sau nu? Hai pe provincie. Ok. Hai că văd că ne și bagă, super. Mai știi problemele ale când a avut serverele probleme, că efectiv te băgau după 2-3 minute. Știu ce. Da. No, bun, fraților, continuăm episodul. Mergem la tunel și noi acum. Hai că mai știu cum. Hai că l-am găsit. Unde ești, mă? Vin spre tunel acum. Hai în afara tunelului. Bă, unde ești? Că eu sunt în fața tunelului. Și eu sunt. Uite, ai siringa la tine. Hai aici. Da. Pe locuri, fiți gata, start. Mamă, eu nu știu. Eu nu știu unde e ăsta, gen, trebuie să sărim pe cutiile astea. Hai, aici. Am sărit 20 de secunde aici. Hai, hit. Hai, mă, hitul la Blan. Naos, bine? Vezi că trebuie să stai 20 de secunde. Până la și 25. Da. Mamă, fraților, a prins avans nebunul. Hai. Păi mi-ai dat deja un hit, e inclus. Hai. Încă 5 secunde. Da. Mai are rost oare să vin după... Du-te. 2, 4, 5, 6, gata. Oh, fucking god. Ai câștigat. Sigur? Gata. Ai câștigat. Bine. Hai înapoi la tunel. Uite așa de prima. Hai la tunel. Păi nu trebuie să ne omorâm, că nu mai am decât pe HP. Da bine că mă mor tot pe mine, dați așa. Eu sunt chiar la intrare în tunel. Păi și eu mai am decât 5. Moară-mă ca să vin eu. Da. Moară. Hai în față la tunel să-ți dau lamă. Hai, dă-o. Păi unde ești? Că sunt în față la tunel. Uite-te. Unde te-a spawnat? Mamă, m-a dat. Hai, bază. Unde? Că nu-i baza mea. La noi. Mine în bază. Ai devenit pe acolo. Adică la mine în bază, că Sper că ți-ai luat lama. Sper că ți-ai luat siringa. normal, bro. Mamă, întotdeauna am urât arma asta. Hai. Unde mergi, bro? Tu vrei să furi startul, bre? Pe locuri, fiți gata, start. Oh my fucking god. Oare cât din spate au rămas? Sărim peste cutii, Jador a sărit peste cutii. A sărit peste celelalte. A ajuns în căsuță. Hai, tată. Nu trebuie să ne omorâm pe noi, copile. Ba, că și s-a omorât acolo. Ba, nu era așa, dar... Până la fix trebuia să stau, că a fost și 20. Hai, încă un pic. Încă 13 secunde. Hai să vedem dacă vine să-i dăm un mare hit. Vorbim. Bă, mi-a dat hit. Uite pe puii mei. Mi-a dat deja hit. Îi fix! 1, 2. Mamă, iară câștigi. Exact, dar trebuie. Vezi că trebuie să stai... Să nu uiți să stai acolo. Bă, nu trebuie să sare. Să mă omori. Ce hit mi-a dat. Hai că ai câștigat, că nu mai am șanse. Păi, babă, tu mergi mai departe. Sar la cutie aici.
Că nu mai ai șanse, continuu. Trebuie să continuăm până să te... Da, tu joci... Deci e 2-0 pentru... Facem încă o rundă sau... Hai încă o rundă, hai să-ți dau kill-ul. Hai, Că nu... Unde? Mă duc acolo unde trebuie să stăm 20 de secunde. Păi hai să mă omor. Păi unde ești? Păi eu sunt la tunel aici. Vin. Nu comentează nimeni la mine că e problemă mare și mă jigniți doar pe rețele de socializare. Mamă, ce bine ți-am dat-o! Fără să vreau! Bă, și iată mă, următoarea parte va fi făcută cu AVP-ul? Da, va fi pe cealaltă mapă, că le luăm pe rând, prima e provincie, după aia parcă e Rust. Bă, o să dureze ceva. Da, pe unde ești? Așa, să-mi fac o idee. Bun, fraților, a venit și Alin. Aici, bă, aici, deodată cu mine, că-ți dau lamă. 2, 3 și... Bă, ai plecat la... Până să dai startul, nu-i cu... Da, bă, vrei să mă acuz că am furat startul? Cum? Da, 3-0. Trebuie să stai acolo 20 de secunde. Hai, start. Câte secunde mai ai? La fix plec. Mamă, ai câștigat, nu mai are rost, bro. Nu, bro, continuu, hai. Deja ți-a trecut timpul. Hai, treci mai departe. Hai că poate mai mereu, mate. Da, mai apucăm de unul dacă vii amur rapid la tunele. Gata, am câștigat, hai. Hai la tunel rapid. Mamă, băieți, ce mă rupe Alin. Mamă, nu știu ce am amucă. Nu zici că chiar am copiat aici pe ediție bun. Că l-am bătut pe domnul nostru. Da. Apropo, idee luată de la Edițu. Bă, ați văzut ce l-am mai am dat? Am apăsat numai așa, m-am dus în față și am apăsat pe cuțit și am murit. Hai rapid că mai avem 2 minute, unde ești? Păi șanse nu mai am. Bă, eu Jador, tu ești culiță. Hai că, da. Jador este la linia de start, îl așteaptă pe culiță care este mai încet. Mai este 1 minut 50 din probă și culiță nu mai ajunge. I-a dat în lamă lui Culiță, stel. Da, bă, mai ales cum Jador și țiga direct. Hai, mă. Bă, dar vezi că n-avem timp. Oricum, timp avem. Hai că mai apucăm de unul, eu sunt la tunel, hai încă unul. Pe locuri, fiți gata, start. Pleacă Jador în forță. Și cuculiță le întrece deja și se duce. Bă, băiatul meu. A pierdut puțin culița aici și scoate silinga în mână și dă cap direct. Și dă cap direct și dă... Bag ceva, hai să terminăm și acest episod, fraților, m-a zăpăcit, ăsta m-a omorât. Hai să facem intro, hai rapid, unde ești? Pe unde ești? Hai rapid în fața tunelului, rapid să facem finalul filmulețului, hai, rapid. Ai ajuns în fața tunelului. Aproape. Hai, bro, hai. Hai că am anunț. Păi nu te văd. Cine zice? Eu. Aici se termină și acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, de share și de subscribe. Noi ne vedem viitoare. Bye, bye!